Toaba tăușii credeau că o pot agresa pe fata cea nouă și liniștită. Habar n-aveau cu cine se pun. Ana Popescu își strângea geanta de umăr la piept în timp ce intra în liceul Izvorul. La 17 ani, abia atingea 1,50 m, cu părul negru căzându-i peste față ca o cortină. Puloverul ei supradimensionat și blugii largi o făceau să pară și mai mică, ochelarii cu ramă groasă, completând imaginea unei ținte ușoare. Stai cu capul în jos, și-a amintit. Nu stabil contact vizual, nu atrage atenția, doar supraviețuiește. Ce nu puteau vedea noi ei colegi sub exteriorul ei neobservabil erau 12 ani de antrenament riguros. Ana practica Krav Maga de la 5 ani, când tatăl ei militar a decis că fiica lui avea nevoie să se poată apăra singură. La 15 ani își câștigase centura neagră. La 16 ani concura în circuite de lupte subterane, statura ei mică făcându-i pe adversari să-i subestimeze constant capacitățile letale. Dar luptele atrăgeau atenția, atenția ducea la întrebări, întrebările duceau la probleme, așa că Ana învățase să se ascundă. Holurile zumzăiau de haosul de luni dimineața. Elevii se adunau în jurul dulapurilor, vocile creând o cacofonie care încorda umerii Anei. Naviga prin mulțime, notând dispunerea cu precizie tactică. Holul principal ducea la cantină în dreapta, sala de sport înainte, biblioteca în stânga. Multiple rute de ieșire, vizibilitate bună. Nu mai gândi ca un luptător, s-a certat singură. Ești doar o elevă obișnuită acum. Ei bine, ce avem noi aici? Vocea a tăiat prin cartografierea mentală a Anei ca o lamă. 3 băieți îi blocau calea, conduși de cineva care se considera clar regele acestui castel. Era înalt și lat în numeri, cu păr blond perfect aranjat și zâmbetul încrezător al cuiva care n-avusese niciodată consecințe reale. Sunt Andrei Ionescu, a anunțat el, și tu ești fata cea nouă. Ana a dat din cap în liniște, încercând să-i ocolească. Andrei s-a mișcat să-i blocheze calea, însoțitorii lui flancându-l ca niște lupi. Cel mai scund din stânga avea un râs crud. Cel mai corpolent din dreapta își trosnea încheieturile cu intenție evidentă. Nu așa repede, drăguțo, a continuat Andrei, ochii scanând-o într-un mod care o făcea pe Ana să se simtă inconfortabil. El e Bogdan și el e Radu. Ne place să urăm bun venit personal noilor elevi. Alți elevi curgeau în jurul lor ca apa în jurul stâncilor, evitând contactul vizual. Profesorii păreau convenabil absenți de pe această porțiune de hol. Sunt Ana, a spus încet. Ar trebui să merg la oră. E destul timp pentru asta, a răspuns Andrei. Mai întâi, hai să vorbim despre cum merg lucrurile pe aici. Ana a simțit valul familiar de adrenalină care preceda violența, mușchii calculând automat distanțele și unghiurile. S-a forțat să rămână nemișcată. Nu te poți bate, nu în prima zi. Noi elevi trebuie să înțeleagă ierarhia, a intervenit Bogdan, râsul lui zgârind nervii Anei. Și unde se încadrează? Radu s-a apropiat, folosindu-și volumul pentru a o înghesui pe Ana lângă dulapuri. Spoiler alert, prințesă, ești la fund. Mâinile Anei s-au zvâcnit involuntar, memoria musculară vrând să-i înfigă cotul în plexul solar al lui Radu. În schimb, și-a lăsat capul în jos și a mormăit, înțeleg. Zâmbetul lui Andrei s-a lărgit. Fată cu minte. Cred că ne vom înțelege de minune. Clopoțelul a sunat. Andrei și gașca lui s-au retras, dar nu înainte ca Andrei să se aplece suficient de aproape încât Ana să-i simtă parfumul scump. Ne vedem. Ana, a șoptit, numele ei sunând ca o amenințare. Restul primei zile a Anei a trecut ca o ceață, dar nu putea scăpa de sentimentul că era urmărită. În timpul prânzului a ales o masă de colț, cu spatele la perete, vedere clară a intrărilor. Obiceiurile vechi mor greu. Era la jumătatea unui sandwich când izolarea ei a fost spulberată de scârțâitul picioarelor scaunelor. Te superi dacă ne așezăm?" a întrebat Andrei, așezându-se deja vis-a-vis de ea. Bogdan și Radu l-au flancat tăvile de prânz, lovind masa cu forță deliberată. De fapt, tocmai a început Ana. Plecai, a întrerupt Andrei. Prostii, facem cunoștință. Alți elevi și-au găsit brusc conversațiile fascinante, deși Ana a surprins câțiva, aruncând priviri pe furiș. A recunoscut privirea, parte curiozitate, parte ușurare că altcineva era ținta. Deci, Ana, a continuat Andrei, înfigându-și furculița violent în paste. De unde te-ai transferat? Washington, a răspuns Ana încet. Washington, a repetat Bogdan batjocoritor. Elegant, tata a fost transferat și biata mică Ana a trebuit să-și lase prietenii? Maxilarul Anei s-a încordat aproape imperceptibil. Tatăl, fusese transferat, dar nu pentru muncă. Ultimul incident fusese complicat, ceva de genul, a murmurat.
Radu s-a aplecat înainte, cadrul masiv aruncând o umbră. Care-i povestea ta, fată nouă? Pari diferită. Cuvântul i-a înghețat Anei șira spinării. Diferită era periculos. Diferită însemna întrebări. Nu sunt diferită, a spus repede, doar liniștită. Ochii lui Andrei au strălucit cu interes prădător. Toată lumea are ceva special. Ana, al tău ce e? Aș putea să vă ucid pe toți trei înainte să vă dați seama ce se întâmplă, s-a gândit Ana, cu voce tare. Îmi place să citesc. Băieții au schimbat privirii care promiteau probleme. Andrei s-a lăsat pe spate, zâmbetul ascuțit ca sticla spartă. Cititul. Cât de ciudat, a luat mărul Anei fără să întrebe. Știi ce cred? Ascuns ceva. Telefonul Anei a vibrat. Cum e la noua școală, puștoaico? Amintește-ți ce-am vorbit. Control, reținere, integrare. Ar trebui să plec, a spus Ana întinzând mâna spre tavă. Mâna lui Andrei a țâșnit, prinzându-i încheietura Anei suficient de tare încât să lase urme. N-am spus că poți pleca. Pentru o clipă Ana s-a uitat la mâna lui. 12 ani de antrenament îi urlau să-i rupă strânsoarea, să-l facă să înțeleagă că a o atinge, fusese o greșeală. În schimb, l-a privit în ochi, cu blândețe exersată. Te rog, dăm drumul, a spus încet. Andrei i-a ținut privirea înainte să-i dea drumul cu un râs. Desigur, suntem toți prieteni aici, nu? Ana a dat din cap și a strâns lucrurile și a plecat. În spatele ei l-a auzit pe Bogdan spunând ceva despre dresarea fetei noi, urmat de râsete care au făcut-o să se simtă inconfortabil. Următoarele săptămâni au intrat într-un tipar previzibil de hărțuire. Andrei și gașca lui și-au făcut din a o necăji pe Ana un hobby. Apăreau la dulapul ei între ore, comentând hainele, aspectul, lipsa evidentă de prieteni. În cantină se loveau accidental de ea, trimițându-i tăvile zburând, în timp ce își cereau scuze cu sinceritate exagerată. Ana a îndurat totul cu tăcere exersată, chiar și în timp ce antrenamentul tatălui ei îi șoptea soluții din ce în ce mai violente. Partea cea mai rea nu era hărțuirea. Se confruntase cu mai rău la școlile anterioare. Partea cea mai rea era cum alți elevi o evitau activ, ca și cum a fi ținta lui Andrei era contagios. Profesorii fie nu observau, fie nu le păsa. Ana a recunoscut semnele escaladării și pe la a 3-a săptămână a simțit că situația se îndrepta spre ceva mai rău. Andrei devenea mai îndrăzneț, comentariile mai personale, contactul accidental mai frecvent și nepotrivit. Nu a fost surprinsă când s-a întâmplat în cele din urmă. Ana își strângea cărțile de la dulap după școală când a auzit râsul familiar al lui Andrei ecou pe holul aproape. Gol? Ei bine, vocea lui Andrei s-a auzit clar. Ia uite cine mai e pe aici. Ana nu s-a întors, continuând să-și organizeze geanta. Poate dacă îi ignora, s-ar plictisi. Hei, Ana, a strigat Bogdan, cu tine vorbim. Continuă să împachetezi. Nu te implică. I-a simțit apropiindu-se înainte să-i vadă, acea prezență prădătoare făcând-o să se simtă inconfortabil. Andrei a apărut lângă dulapul ei, sprijinindu-se de ușa, alăturată cu aroganță casuală. Știi, Ana, a spus el pe un ton conversațional, m-am tot gândit la tine. Radu s-a poziționat pe cealaltă parte a ei, închizând-o. Bogdan a blocat cea mai apropiată ieșire. Am încercat să fim prietenoși, a continuat Andrei, dar tu te tot comporți de parcă ești prea bună pentru noi. Ana s-a întors să-l înfrunte, expresia atent neutră. N-am spus niciodată asta. Nu, dar te comporți așa, a mormăit Radu, de parcă te crezi mai bună decât toți. Nu cred asta, a spus Ana încet. Vreau doar să fiu lăsată în pace. Râsul lui Andrei a fost rece. Nimeni nu e lăsat în pace aici. Asta e școala noastră și toată lumea își plătește datoriile. Ce fel de datorii? A întrebat Ana, deși avea un sentiment neplăcut. Zâmbetul lui Andrei a devenit prădător. Genul distractiv. Antrenamentul Anei s-a activat automat, catalogând amenințările și rutele de evadare. 3 adversari, toți mai mari, spațiu limitat, fără martori, multiple arme potențiale dacă era nevoie. Nu te bate decât dacă trebuie, dar dacă trebuie să te bați, nu te reține. Ar trebui să merg acasă, a spus Ana, încercând să treacă pe lângă Andrei. Mâna lui a țâșnit, apăsând pe dulapul de lângă capul ei, imobilizând-o. Nu încă, drăguțo, abia am început. Radu s-a apropiat, suficient de aproape încât Ana să-i simtă respirația oribilă. Problema ta e că ești încordată, trebuie să te relaxezi. Dă-mi voie să trec, a spus Ana, vocea încă încet, dar cu o notă care a făcut ochii lui Andrei să se îngusteze. Sau ce a provocat el? Ce o să faci? Ana l-a privit fix în ochi. Te rog, dă-te la o parte. Andrei s-a aplecat mai aproape, fața la câțiva centimetri de a ei. Fă-mă,
Atunci mâna lui Radu s-a mișcat spre partea de jos a spatelui Anei, alunecând în jos cu intenție evidentă. Nu, a spus Ana tăios, vocea purtând o avertizare pe care Andrei era prea arogant să o recunoască. Nu ce? A zâmbit Radu, mâna mișcându-se mai jos. Asta? Palma lui s-a conectat cu spatele Anei într-un asalt sexual inconfundabil. Ana a rămas perfect nemișcată. În acel moment de claritate cristalină, a simțit ceva rupându-se în pieptul ei. Nu rupându-se, fixându-se la loc, ca o încuietoare găsindu-și cheia. Destul. Radu încă zâmbea când cotul Anei i-a lovit coastele cu precizie chirurgicală, lovind punctul de presiune exact pentru durere maximă, fără daune permanente. Grohăitul lui a fost scurtat, în timp ce piciorul Anei i-a măturat picioarele, trimițându-l la pământ. Andrei abia a înregistrat ce se întâmpla înainte ca Ana să se întoarcă spre el, cadrul mic radiind brusc intenție letală. Lovitura, ei cu palma deschisă, l-a prins în plexul solar, scoțându-i aerul din plămâni într-un șuierat de șoc. Bogdan a sărit înainte, încercând să o apuce pe Ana din spate. Ea s-a aplecat sub brațele lui întinse, a pivotat și i-a înfipt genunchiul în coapsă, țintind punctul de presiune care avea să-i paralizeze temporar piciorul. În timp ce se clătina, lovitura de urmărire a Anei la umăr l-a trimis învârtindu-se în dulapuri cu o izbitură puternică. Radu s-a luptat să se ridice, fața roșie de furie. Tu, mică căția! Lovitura cu dosul pumnului a Anei l-a prins peste față înainte să poată termina, precisă și controlată, dar cu suficientă forță încât să-i arunce capul pe spate. Sânge i-a curs din nas, în timp ce s-a prăbușit. Andrei gâfâia încercând să-și revină când Ana l-a apucat de cămașă și l-a izbit de dulapuri. Sunetul metalului întâlnind osul a ecou ca o împușcătură. Ascultă foarte atent, a spus Ana, vocea mortal de încet. Dacă mai atingi vreodată pe cineva așa, te trimit la spital. Înțelegi? Andrei a privit șocat, văzând brusc dincolo de ochelari și hainele supradimensionate, prădătorul ascuns de desubt. Tu nu poți. Pot și o voi face, a spus Ana, strângându-și strânsoarea. M-am reținut pentru că am vrut să vă dau o șansă să fiți mai buni. A fost o greșeală. Radu s-a luptat să se ridice, sângele curgând. Ești nebună. Ana s-a întors spre el fără să-i dea drumul lui Andrei. Nu sunt nebună, sunt antrenată. E o diferență. Bogdan a gemut de lângă dulapuri, piciorul încă nu-i răspundea. Ce ești? Sunt cineva pe care ar fi trebuit să-l lăsați în pace, a răspuns Ana simplu. S-a uitat înapoi la Andrei, presat de dulapuri ca un flutur prins. Uite cum stă treaba, o să mă lăsați în pace. O să-i lăsați în pace și pe toți ceilalți. Și dacă aud că deranjați pe cineva așa cum m-ați deranjat pe mine, o să vă găsesc. Nu ne poți amenința, a gâfâit Andrei, vocea lipsită de încrederea de mai devreme. Zâmbetul Anei a fost ascuțit ca iarna. Nu vă ameninț, vă educ. E o diferență. I-a dat drumul lui Andrei și s-a dat înapoi, privindu-i pe toți trei, luptându-se să proceseze ce se întâmplase. Radu sângerând, Bogdan parțial paralizat, Andrei arătând de parcă văzuse o fantomă. Am încercat să fiu drăguță, a spus Ana, ajustându-și ochelarii cu mâini ferme. Am încercat să mă integrez, am încercat să fiu invizibilă, dar n-ați putut lăsa lucrurile așa. Alți elevi s-au adunat la ambele capete ale holului, atrași de agitație. Ana auzea șoaptele începând, genul care aveau să remodeleze întreaga ierarhie socială a liceului Izvorul. Tatăl meu m-a învățat că violența ar trebui să fie ultima soluție, a continuat Ana luându-și geanta. Dar m-a învățat și că atunci când cineva depășește anumite limite, răspunzi cu forță copleșitoare. Voi ați depășit acele limite. Andrei s-a prăbușit lângă dulapuri, înțelegând în sfârșit greșeala sa fundamentală. Cine ești? Ana s-a oprit la marginea mulțimii adunate, întorcându-se să-și privească potențialii torționari cu ceva ce ar fi putut fi milă. Sunt fata cu care ar fi trebuit să fiți drăguți, a spus simplu. Mulțimea s-a dat la o parte în timp ce Ana trecea, capul sus pentru prima dată, de când sosise la liceul Izvorul. În spatele ei îl auzea pe Andrei încercând să le explice lui Radu și Bogdan cum aveau să gestioneze asta, dar vocea lui era lipsită de autoritatea de dinainte. Să încerce, s-a gândit Ana. M-am săturat să mă ascund. A doua zi, dimineață, Ana a ajuns la școală și a găsit holurile zumzăind de conversații șoptite care se opreau când trecea. Elevii care înainte o priveau ca prin transparență, acum o priveau cu admirație și prudență. Andrei și gașca lui lipseau vizibil de la locul lor obișnuit.
Ana s-a îndreptat spre dulapul ei, conștientă de spațiul care se forma în jurul ei, în timp ce elevii îi dădeau ocol. Își organiza cărțile când o voce a vorbit în spatele ei. Asta a fost incredibil. Ana s-a întors să vadă o fată de vârsta ei cu păr scurt roșu și un zâmbet contagios. Părea familiară, poate de la ora de chimie. Poftim? A spus Ana rinieri. Ce le-ai făcut lui Andrei și gorilelor lui? Zâmbetul fetei s-a lărgit. Sunt Ioana și am vrut să-ți mulțumesc. Mulțumesc? Ioana a dat din cap entuziast. Andrei le-a făcut viața amară la jumătate de școală de ani de zile. Nimeni nu i s-a opus niciodată. Tu nu l-ai bătut, doar l-ai făcut să pară slab, în fața tuturor. Asta schimbă totul. Alți elevi ascultau acum, nemai pretinzând că ignoră conversația. Ana vedea expresii amestecate. Admirație, frică, curiozitate și speranță. A meritat, a spus un băiat de la ora ei de engleză. Cineva trebuia să-l pună la punct. Dar acum ce? A întrebat o altă voce. Ce se întâmplă dacă se întoarce mai rău? Ana s-a întors să se adreseze mulțimii în creștere. Nu se va întâmpla, a spus cu încredere, liniștită, pentru că acum știe că nu sunt neajutorată. Și mai important, acum știți și voi toți asta. Ioana a zâmbit. Deci care-i povestea ta? Unde ai învățat să te bați așa? Ana și-a cântărit răspunsul. Vechiul instinct era să devieze, să minimizeze, să se ascundă, dar se săturase să se ascundă. Tatăl meu e militar, a spus în cele din urmă. M-a învățat să mă apăr singură. Asta a fost mai mult decât autoapărare. A observat o fată înaltă cu părul împletit. Asta a fost la nivel profesionist. Ana a ridicat din umeri. Mă antrenez de mult timp. Mulțimea a crescut, iar Ana l-a văzut pe Andrei apropiindu-se pe hol, Radu și Bogdan flancându-l ca niște gărzi de corp rănite. Fața lui Radu era umflată și decolorată. Bogdan mergea șchiopătând ușor. Conversațiile șoptite au murit pe măsură ce cei trei băieți s-au apropiat. Elevii adunați nu s-au împrăștiat. În schimb, au strâns rândurile în jurul Anei, creând o barieră între ea și foștii ei torționari. Andrei arăta diferit. Încrederea ușoară dispăruse, înlocuită de ceva ce ar fi putut fi respect amestecat cu frică sănătoasă. Ana, a spus încet, putem vorbi. Ana și-a închis dulapul și l-a înfruntat pe deplin. Vorbim. Andrei a aruncat o privire spre mulțimea care privea. Poate undeva mai privat? Sunt bine aici, a răspuns Ana. Ce voiai să spui? Andrei s-a mișcat inconfortabil, luptându-se cu cuvinte care nu-i veneau natural. Am vrut să îmi cer scuze. Pentru ieri, pentru tot. Holul era atât de liniștit încât Ana auzea zumzetul îndepărtat al ventilației. Pentru ce anume îți cer scuze? A întrebat Ana. Fața lui Andrei s-a înroșit. Pentru că te-am atins, pentru că te-am deranjat, pentru că am fost... S-a luptat cu cuvântul. Pentru că am fost un bătăuș. Ana i-a studiat fața căutând înșelăciune sau manipulare. Ceea ce a văzut în schimb a fost rușine autentică și realizarea incipientă a modului în care comportamentul său îi afectase pe alții. Și? A îndemnat Ana în Andrei, a părut confuz. Și? Ce o să faci diferit? A clarificat Ana. O scuză fără un comportament schimbat sunt doar cuvinte. Andrei a aruncat o privire spre Radu și Bogdan, amândoi uitându-se oriunde, dar nu la Ana. O să te lăsăm în pace. O să-i lăsăm în pace pe toți. Bine, a spus Ana simplu, pentru că dacă nu, știți ce se va întâmpla. Andrei a dat din cap repede. Știm. Ana s-a înmuiat ușor, văzând ceva în expresia lui Andrei, care i-a amintit că era în cele din urmă doar un adolescent care nu învățase niciodată mai bine. Andrei, pot să-ți dau un sfat? A dat din cap, arătând ca un copil așteptând instrucțiuni. A fi puternic nu înseamnă să-i faci pe alți oameni să se simtă slabi, a spus Ana. Adevărata forță este să-ți folosești puterea pentru a proteja oamenii, nu pentru a-i răni. Ești mare, popular, influent, folosește asta pentru ceva mai bun. Andrei a clipit surprins, clar, neașteptându-se la o lecție de viață. Bine, o voi face. Ana s-a uitat la Radu și Bogdan. Asta e valabil și pentru voi doi. Aveți o alegere despre cine vreți să fiți. Radu și-a atins nasul umflat cu grijă. Am înțeles. Bogdan doar a dat din cap, încă neîntâlnind privirea Anei. Ana și-a pus geanta pe umăr și a pornit spre prima oră. Mulțimea s-a dat la o parte să o lase să treacă, dar simțea atenția lor ca pe un reflector cald. Ana, a strigat Andrei după ea. S-a întors. Unde ai învățat de fapt să te bați așa? Ana a zâmbit și pentru prima dată de când sosise la liceul Izvorul a fost un zâmbet real. Același loc unde o să înveți și tu să fii o persoană mai bună, prin practică.
În timp ce Ana se îndepărta, auzea explozia de conversație în spatele ei, zeci de voci, încercând să proceseze ce văzuseră. Simțea schimbarea în aer, modul în care puterea tocmai se redistribuise în întregul ecosistem social al liceului Izvorul. Telefonul ei a vibrat. Cum merge școala, puștoaico? Ana s-a oprit pe trotuar cântărindu-și răspunsul. În udun pitujopn. Cele din urmă a tastat. Bine, a tastat înapoi. Cred că o să-mi placă aici. Restul zilei a trecut ca o ceață de dinamici alterate. Elevi care nu vorbiseră niciodată cu Ana înainte s-au prezentat. Profesorii păreau să o observe. Pentru prima dată, deși Ana bănuia că vestea se răspândise și printre cadrele didactice. La prânz, în loc să stea singură, Ana s-a trezit înconjurată de elevi dornici să-i asculte povestea și să împărtășească propriile experiențe cu hărțuirea lui Andrei. Ioana se autoproclamase coordonatoarea socială neoficială a Anei. Știi care e partea cea mai bună? A spus Ioana, în timp ce mergeau spre orele de după amiază. Andrei chiar l-a ajutat pe Alex să curețe mizeria din cantină azi, voluntar. Ana a ridicat o sprânceană. Alex? Băiatul cu autism pe care Andrei îl necăjea constant. Andrei l-a împiedicat ieri dimineață, probabil ultima persoană pe care a hărțuit-o înainte să te întâlnească pe tine. Ioana a zâmbit. Azi Andrei nu doar că l-a ajutat să curețe, dar a stat cu el la prânz. E ca și cum l-ai reprogramat. Ana a simțit o satisfacție caldă răspândindu-se în pieptul ei. Poate că avea nevoie doar de o perspectivă diferită. Orice ai făcut a funcționat, a spus Ioana. Toată școala se simte deja diferit. În acea după amiază, în timp ce Ana pleca de la școală, l-a găsit pe Andrei așteptând la intrarea principală. Era singur de data asta. Radu și Bogdan nicăieri. Ana, a spus el în timp ce se apropia. Aș putea să merg cu tine un minut? Ana a dat din cap, curioasă ce altceva ar mai putea spune. Au mers în tăcere înainte ca Andrei să vorbească în cele din urmă. Mă tot gândesc la ce ai spus, despre folosirea forței pentru a proteja oamenii în loc să-i rănești. Și Andrei s-a oprit și s-a întors să o înfrunte. Nu cred că știu cum să fac asta. Am fost așa cum sunt de atât de mult timp. Nu știu cum să fiu diferit. Ana i-a studiat fața, văzând incertitudine autentică. Nu e complicat, Andrei. De fiecare dată când ai de ales între a ajuta pe cineva sau a-l răni, alege să ajuți. De fiecare dată când poți construi pe cineva sau îl poți dărâma, alege să construiești. Ce se întâmplă dacă oamenii cred că sunt slab? Ana a râs, un sunet conținând 12 ani de înțelegere. Andrei, cei mai puternici oameni pe care îi cunosc sunt cei care își folosesc puterea pentru a-i face pe alții mai puternici. Hărțuirea nu e forță, e frică deghizată în încredere. Andrei a absorbit asta în tăcere. Asta faci tu? Îți folosești forța pentru a proteja oamenii? Ana a dat din cap. Când trebuie? Dar de cele mai multe ori încerc să o folosesc pentru a mă asigura că nu trebuie să mă bat deloc. Cum? Fiind cineva în preajma căruia oamenii se simt în siguranță în loc de cineva de care le e frică, a explicat Ana. Frica îi face pe oameni să facă lucruri disperate. Siguranța îi face să facă lucruri curajoase. Andrei a părut cu adevărat gânditor. Nu m-am gândit niciodată la asta așa. Majoritatea bătăușilor nu, a spus Ana, blând. Devin dependenți de sentimentul de putere și uită că există modalități mai bune de a te simți puternic. Ajunsese la marginea proprietății școlii. Andrei s-a oprit și i-a întins mâna Anei. Vreau să o luăm de la capăt, a spus el. Salut, sunt Andrei Ionescu. Am fost un nesuferit, dar lucrez să fiu mai bun. Ana i-a strâns mâna, surprinsă de căldura autentică din strânsoarea lui. Salut, Andrei, sunt Ana Popescu. Mă ascundeam de oameni ca tine, dar lucrez să mă apăr pe mine și pe alții. Andrei a zâmbit și pentru prima dată zâmbetul i-a ajuns la ochi. Cred că ne vom înțelege de minune. În timp ce Ana mergea spre casă, a reflectat asupra evenimentelor zilei. Pentru prima dată în viața ei nu a trebuit să aleagă între a se bate și a se ascunde. Găsise o a treia opțiune, să-și țină poziția menținându-și valorile. Telefonul ei a vibrat cu un alt mesaj de la tatăl ei. Totul e în regulă? Pari diferită în mesaje. Ana s-a oprit pe trotuar cântărindu-și răspunsul. În cele din urmă a tastat. Totul e mai mult decât în regulă, tata. Cred că am înțeles în sfârșit cum să folosesc ce m-ai învățat. Răspunsul a venit repede. Sunt mândru de tine, puștoaico. Amintește-ți, forța fără înțelepciune e doar violență. Înțelepciunea fără forță e doar filozofie. Ai nevoie de ambele. Ana a zâmbit punându-și telefonul în buzunar. Pentru prima dată în ani, simțea că le avea pe ambele.
Săptămânile următoare au confirmat ce simțise Ana după confruntare. Totul la liceul Izvorul se schimbase. Andrei devenise un aliat improbabil, folosindu-și influența socială pentru a opri hărțuirea în loc să o perpetueze. Radu și Bogdan, urmând exemplul liderului lor, se transformaseră din prădători în ceva apropiat de ființe umane decente. Ana s-a trezit în centrul unei noi dinamici sociale, respectată nu pentru abilitatea ei de a provoca violență, ci pentru dorința ei de a apăra pe alții. Elevii veneau la ea cu probleme, căutând nu un luptător, ci un protector. La 3 luni după acea zi pe hol, Ana stătea la același dulap, unde Andrei o încolțise, dar totul era diferit. Holul zumzăia de energia elevilor care se simțeau în siguranță să fie ei înșiși. Ioana organiza o strângere de fonduri pentru programe antihărțuire. Andrei medita elevii mai mici la matematică. Ana învățase cea mai importantă lecție dintre toate, că Dacă ți-a plăcut această poveste, te rog să te abonezi la canal. Abonamentul tău este foarte important pentru mine și mă ajută mult să continui să aduc povești ca aceasta. Așa că te rog să te abonezi pentru a mă susține și să lași un comentariu cu opinia ta despre această poveste. Și încă nu s-a terminat. Există o altă poveste de impact ca aceasta care rulează pe ecranul tău acum. Dă click pe ea că te aștept.